Uite, de tăiat ăsta spuneam eu, că nu e ăla, nu e. Ăla e în față cu Alina, parcă, nu? Are față, are un băiețel frumos. Înseamnă că eu sunt profesionistă. Uite, nu poate să știi cum am blogat și pe mine așa? Acum nu filmează să-l pună pe YouTube. Să-l pună? Așa să mă duc cu avion. Da, dar nu știu să conduc o mașină. Știe numai cu vaporul, că băsesc. Că băie și cu copilul. Dacă te uite cu ce vă scupați pe viață. Cât e greu, iată, vezi că trage de mașină acum, nu? Hai mă, auzi, nu face așa la vrăjeală. A încercat să iasă și n-a putut. Deci cât să gândește. Să urcă, fii atent, gata, a calculat treaba. A calculat treaba și poate intră în mașina lui Cosmin. De ce iese, mă? Fii atent. Intră în asta galben, fii atent. Te piși pe tine. Așa, tata, ai gândit, ai văzut. Și acum lovește când întoarce. Ai văzut, nene? Ia, fii atent, fii atent. Uitați-vă la... Băi, dar Uitați-vă. exact același lucru mi s-a întâmplat mie. Și cât ți-a luat ca să te gândești? Cât mi-a luat, mamă, mi-a ieșit în 2 minute, dacă nu. Dar era mașina aia care e parcată foarte aproape de mine. Ia. Și a ieșit mai greu. Bă, să vedem eu, mă, fie. Tu te învărăgeați. Bă, dar făceai manevre în față și în spate dacă nu știai până te plictiseai. Dar trebuie să ducă mai aproape de celălalt. Nu mă veneam cu ace, mă, în asta. Bă, dar o și întorci acolo dacă vrei mașina, mă. Gata, mă, nu mai știu. Deci mașina o și întorci acolo. Deci mașina o întorci acolo. Uite-te foarte atent. Mașina o întorci acolo. Doamne, uite-te. Deci o întorci fără probleme mașina acolo. Cionciu, tu îmi zici mie că nu întorci mașina acolo? Mașina aia mică a lui nu întorci? Uite, ia, Deci asta vrea să facă, să întoarcă mașina. Uitați-vă lume. Nu reușește, mă. Băi, e penal ăsta, mă. Tot aia face, tot așa. A băgat, a băgat. Doamne, nu credeam că am să reușesc să filmez vreodată așa ceva. Bă, să duce frumos, puțin cu dreapta și Da, după să aia stânga ducem un maxim. pic cum... Ia, taci că acum, parcă din acum, cred că reușește dacă s-a depărtat puțin. Nu, e frică, la fel e. Ia. Băi, fraților, n-am văzut în viața mea așa ceva, mă. Bă, cu păr alb în cap să fii prost așa, uite-te și tu, fii atent. Gata, renunță, fii atent. Sună la poliție. Uitați-vă, lume. Doamne, n-am pomenit în viața mea. Are scaun de copil în spate? Da. Și cum a făcut copilul? Nu știu. Cum a făcut copilul? A reușit să o bage? Că de scos e ușor, da? Dacă nu, văd că mai târziu m-a plecat cineva, nu pot să... Tai de capul meu. Băi, râzi, mă, nu se poate așa ceva. Uitați-vă, lume. Deci la fel nu s-a întâmplat și mie. Vai de capul Dar meu. mașina era foarte aproape de mine parcată și m-am dus și eu aproape de mașina care era parcată și până nu am putut să ies. Păi dacă bagi duba lui Cionciu acolo ieși. Auzi, dacă bagi duba lui Cionciu acolo ieși. Dacă bag papucul eu acolo și mă chinui cu volanul ăla de trag de el, din 2 mișcări ieși. Mai de gaia la altă și atunci poate să ia. Păi da, mă, dar el s-a dat jos și a gândit, n-ai văzut că n-a știut ce face? Uite-l, el se uită acum. A oprit motorul și s-a plecat. Pleacă din mașină. Nu, pleacă cu ADV-ul, că e la lui. ADV-ul. Te piși pe tine, da. ADV-ul lui pleacă cu brecul. Uitați-vă, lume. Așa se parchează în România.